Asta e Oana? Oana? Ia zi Oana. Ia zi Oana, mă. Ia zi, mă, Oana. Zi Oana, bă. Mă bate cu polonicul. Zi Oana. Papa. Sus, bă! Cade la vale. Zi Oana. Bă, zi Oana, bă. Ba. Eu... Tu puși pe partea aia la... Nu, da. Ce faci, Ioana? Ioana, ce faci? La mine a văzut că n-are nicio șansă. Stai. Dai drumul. Dai drumul! Trage-te-i apoi! Îmi place, te văd cum te aleargă. Baciul meu! Bă! E baciul meu! Lasă-l, nu mai faceți Îi să trimit lui Monica! Deschide poarta. Nu mai e băciu! Pe parte. Raul, poză. Ia, fă bot! Fă bot, Raul! Raul, poză. Raul. Raul, poză. Raul, fă așa! Băi, Raul! Băi! Raul! Băi! Raul! Mi-a dat unul în crimă? Bă, fă bot!
Raul, fă bot. Raul, cum faci tu bot? A fă bot. Nu, lasă bățul. Nu e de voie cu el. Dar facem buba cu bățul. Fă bot. Fă bot. Fă bot. Hai, unii te duci după băț. Nu, că acolo sunt mai mari. Ce țăpă? Te-am prins. Băle, ce-mi place care țăpă. Mă te vezi? Nu te lași, nu te lași, nu te lași.